Drumurile din orașul Criuleni au fost plombate fără a ține cont de tehnologiile de plombare. Astfel, chiar și după renovare, drumurile au rămas într-o stare deplorabilă. Calitatea lucrărilor lasă de dorit, spun localnicii. Drumurile din orașul Criuleni au fost plombate necalitativ. Responsabilii dau vina pe uzina care le-a furnizat asfalt ce nu corespunde normelor tehnologice. Ieri a venit ultimul camion cu asfalt. Deci de la întreprinderi care luam asfalt, deci s-a întreprinderi deja nu mai lucrează fabrica, s-a luat asfalt de la Măgdăcești. Măgdăcești mi-a dat o fracție mășcată, adică fracțiunea mare. Ce și n-am putut să plombăm drumul central până la să-l finalizăm. S-a constatat, deci, să punem asfaltul respectiv pe strada Vilor în gropi sunt mai adânci. Vedem că fracția este mare, e nu e așa de bine să așează. Dar din ceea ce posibilitățile care le-am avut și le avem, deci am considerat că drumul Vilor, adică ar fi bine să-l plombăm, cer scuze. Sigur că ne dorim, adică, să fie calitate mai bună, dar uzina așa ne-a prestat serviciile respective, n-am avut de ales. Asta e. Cetățenii orașului Criuleni sunt nemulțumiți de lucrările efectuate. Ei spun că banii se îngroapă în asfalt și consideră că trebuie trași la răspundere cei care au lucrat necalitativ. Вроде бы залепили, но это ненадолго, до первого дождя. Нет, они должны выдуть все это было и очистить, а потом уже ставить и прогреть. După tehnologia asta, peste 2-3 zile, nu, primul plou. Și gata. E tehnologie, cei care l-au pus așa trebuie să știe, bă, cum spune drumul și să vii să-l facă așa cum trebuie. Care au făcut drumul și l-au făcut rău, trebuie să, din banii lor să-l facă din nou și să-l facă după tehnologie. Potrivit antreprenorului, calitatea lucrărilor efectuate va fi verificată, iar drumurile reparate necalitativ vor fi plombate din nou, dar deja din bugetul personal al lucrătorilor. Noi știm, dacă e pe vină lui, el o să fie amendat, din contul lui o să procure asfaltul și el o să-l pună la fața locului cum trebuie tehnologie. Dar în fiecare zi este responsabilul tehnic, responsabilul de la primăria Criuleni, lângă dânsii. El stă lângă dânsii și se uite cum plombează. Autoritățile asigură că vor lua situația sub control. Vor crea comisii speciale pentru a corecta greșelile comise. Va fi creată o comisie, deci mixtă împreună cu specialiștii la SA Drumuri, se va verifica calitatea. Evident, dacă s-a depistat că sunt careva nereguli, vom interveni, adică ca să fie reparat numai decât. Amintim că, potrivit unui raport global, Republica Moldova este lider la capitolul cele mai proaste drumuri din lume. Țara noastră s-a plasat pe locul 144 din 144 de state ale lumii. Ana Pascar, Ilie Dermenji, Criuleni, fiți la curent!